tuturor și bine v-am la episod. Astăzi ne jucăm Nocturnal Visit. Este un joc horror. L-am găsit pe itch.io. Hai să dăm drumul. Dacă vă place, să butonul de like. Da, nu știu cât de horror e, că din I'm ready to live. Din câte am văzut pe itch.io, este asta un joc grafic de ăsta indie, pentru că știu că astea sunt mult mai ușor de făcut. Ok. Bun. Noi trebuie să vizităm o casă sau ceva. I have to clean my room. Curăță, frate. Este un monstru aici. Ok. Dar aici trebuie să facem noi. Should I check my laptop before I go? Check laptop. Spooky, haunted, așa. Help someone a fost în 60. Un kick de ăsta în ăsta, așa. Hai să căutăm XXX tentațiuni. Bun. Let's go. Și am văzut aici, am teleportat cat. Mamă, și cum mă simt ca Resident Evil. Bă, bune, este Resident Evil pre-save tutorial flashlight. Aici este Resident Evil de buget. Mamă, mâncați, joc o pasă, tată. Mă, nu că ar trebui să fie foarte horror, pentru că e joc indie și n-are graficile. Ce n-ai ăsta? Hai, un colegul meu. Let's go. It's locked. Să mă uit pentru o altă cale. Mă luăm prin garaj. Nici aici. Mașina, să luăm mașina. Lasă partea deschisă. Chiar arată pretty horror. Nu mă ajunge aici. Fui de capă. Hai, dați și voi un like pentru a vedea mai multe jocuri de genul. Chestii. Oh my god. Ia uite ce scălța asta. What the fuck, dude? Am intrat în voi, din ce am intrat, mă? Mamă, jucați-o pe asta, mâncava și... Bun. Am vreo serie de obiective pe care trebuie să le fac sau... Trebuie să zic că să-i spăresc casa. Să mă mănânce monștri. Am tras apa la o casă veche de... Pe o parte destul de nouă, adică... Ok, nu trebuie să explorăm. M-am prins. Subsol. Clasic, clasic, clasic. O spicăm pe aici dacă mergem. Nu arată comestibil. Ok, bun. What the fuck? Oh my god. Cine bine sac? Ce se întâmplă? Ok. Pretty sus. Mai putem deschidem. Ba da. Să închidem. Și că shift run. Foai de capă. Bă, da, horrorului, mă. Să mor eu. Dizornez garaj, ok. Asta știe casă, eu îmi pare că să mor. Crezi că s-a auzit ceva. Eu nu joc cu căști acum, pentru că dacă aș fi jucat cu căști... Havaș gura voastră. Nici o șansă să mă duc acolo, nu. Mi se pare mai danger ca în basement. Locked. Tot aud sunete sau mi se pare mie? Mamă.
Mă, n-am văzut acolo vreun jumpscare sau ceva. Which is pretty good. Options. No, prea mică. Vreau sensibilitatea mai mare. Cam așa. Bun. Hai să-mi iau telefon. Așa s-a decis telefonul meu. Bă, ați copiat Xiaomi, bă, nesimțiților. Mamă, leu. Trebuie să mergem la... Da, trebuie să mergem, murim de risc. Stau mai depărtat de ecran. Foi de cap. Ce e asta? Alt telefon. Oh, ce e asta? Oh my god, ok, garage key obtained. Se pare bun. Oh, ce monitor are bursuci. Mica. Clasic, clasic. Uite, ciucaș. Asta e chestia de box. Ia stic mi-a luat full damage. Foi de cap. Bă, acum aici un jumpscare și o să stau cu ochii în 4. Ma! Ce o șansă să stau cu ochii așa. Foi de cap meu. Ușa, dă-te în satana. Jucați supra asta. Supra. Ce-i asta? Basement key. Bun. Când mergem în basement într-un joc horror, it's the end. Știi că e the end. Ai terminat jocul, gata. Ma. Extraterestri. Ce ticu? Mâncava-și gura voastră, stați puțin, băieți. Stați puțin că mor de risc aici. Foai capul. Stați o leacă. Stați. Foai de capul, te rupe jocul ăsta. Bun. Hai, frate. Orice ar fi. Cu armata în spate și cu Dumnezeu înainte. Ce-i asta? Ok, update 1, 1:43 AM, e 4 dimineața. De ce pui mei? Bun. Deci la 2 fără 20, forțat și de fapt. Casa pare abandonată la final. Cavaș pula voastră. Mamă, ce ai închis, mă, încați și ușa? Vai de capul meu. Ma. E una de plânge. Ce ai, fată, îți aduci Moș Crăciun? Nu ți-a luat maică ta culegeri de matematică? Închide în pula mea ușa. Ha? Stai, ce? Să mor tu. Nu. No. Ce treaba a fost jumpscare-ul ăsta în cauș?
Bă, și eu am crezut că mă sperii rău de tot, bă. În cavaș gura voastră, cel mai mare schimb în viața mea. Păi eu am crezut că mă sperii rău de tot, bă. Aparent ăsta a fost jocul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Luca, AK Gaming pe pâine și ne revedem data viitoare. Pa, pa!